Se ascult săbile și se pregătesc pistoalele în lumea interlopă a Craiovei. Gigi Zavera, zis Gigioc, urmașul lui Caiac la tronul celei mai temute grupări din oraș, a pornit ieri o bătaie de proporții chiar în curtea spitalului județean. Clanul rival a ieșit un pic mai șifonat din bătaie și a jurat răzbunare. Și a venit peste noi să ne omoră aici, că sunt șmecheri. În lumea interlopă Gigioc. A venit unul în sat, mi-a dat un pumn în față, toată trupa lui Gigioc, în frunte cu el. Cu ce v-au lovit? Cu pumnii, cu pare, cu ce-au putut. Curtea Spitalului Județean Craiova. Pe jos sunt pete mari de sânge, medicii sunt toți agitați, oameni sunt cărați pe targă și peste 200 de polițiști și mascați au împânzit zona. Toate sunt semne că aici a avut loc un război în toată regula. A venit trupa lui Gigioc să nu moară aici în spital. Am venit cu data la spital, pentru faptul că e țigan, mă zici. Am venit cu data în spital să-i facă avut o rău la picior și s-a pus cu bătaia pe noi Gigioc, că a crezut că suntem din Romanești. Numele lui Gigioc este strigat cu furie de toată lumea. Gigi Gigioc Zavera, unul dintre cei mai respectați interlopi din Craiova. Alături de Caiac și alți apropiați de-ai lor, conducea gruparea Frăția, cea mai veche și cea mai de temut dintre grupările interlope craiovene. Atunci când a murit Caiac, Gigioc i-a luat ușor locul. Gigioc și Caiac a făcut toate crimele din Craiova. Tot ce a făcut Gigioc și Caiac. De-a lungul timpului, Gigioc a avut mai multe probleme cu legea și a stat și în închisoare câteva luni. De cele mai multe ori însă nicio acuzație nu se lipea de el. Ieri a avut din nou ocazia să arate lumii că este șef. La Spitalul Județean a dat nas în nas cu membrii unui clan rival, care veniseră acolo în urma unui alt scandal. În curtea spitalului a avut loc un conflict spontan între membrii familiei victimelor care veniseră pentru acordarea de îngrijiri medicale și un alt grup de cetățeni care se aflau la spital. A avut un scandal în Romanești și eu eram în față la informație și cu tata, ca să poată să-l registreze acolo, să-i facă ceva la picior. Și în timpul ăsta am primit cu un pumn în față, ne-a confundat cu cine ar fi confundat. Ambele grupări au chemat întăriri și în jumătate de oră curtea spitalului a fost luată cu asalt de sute de romi. În încăierare, Gigioc a fost și el lovit, dar a reușit să fugă înainte să vină mascații. Numai că mascații nu sunt nimic aici. Vii cu cagulere și se uită ca la felul tăi. Acum clanul bătut vrea răzbunare. Dacă polițiștii nu-l trag pe Gigioc la răspundere, vor avea grijă să transforme Craiova în sudul sălbatic al României. Să vină București aici, să rezolvă pe Gigioc și pe toți ăștia care se țin interlopi. Craiova, orașul Craiova, e dominat de Gigioc. A murit Caiac și acum conduce el tot.